Salutare și bine v-am regăsit la un serie, adică vreau să fie o serie nouă de Minecraft în care să fie single player și să fie, nu știu, o hartă foarte frumoasă și că am pus acum shader, am vrut să încerc un shader și chiar arată fain și textura asta pe frunze. Nu, bun, hai să începem. Seria asta vreau să fie așa, nu știu, ușoară, rapidă și să fie mai multe episoade. Adică, știu că Minecraft-ul deja ai filmat de multe persoane, dar vreau și din perspectiva mea de jucător așa din an în paște și aș vrea să deschid și un server în care să ne jucăm cu mai multe persoane sau... Vedem, hai că n-ajung. Hai de capul meu, v-am zis, să spraf. Vai. Bun. Bine, trebuie să nu fac așa, dar o să ne atent și o să mor pe harta asta de mii și mii de ore. O să văd, parcă și o să văd că o să mor în curând. Bun, ar trebui să mor așa. Trebuie să omor caprele astea, caprele, doamne, oile astea, dar întâi important că le avem aici. Uitați, asta e skin-ul meu, apropo. Repede așa, niște beți, să fie. Nu înțeleg, deci. Bun, nu. Ne mai arunca boțul aici. Da, crește înapoi. Hai să întâi să explorăm un pic zona ca să văd show cum e pe aici. Nu înțeleg de ce nu mi se încarcă, dar acolo arată un loc ok. Pa. Deci, efectiv, am făcut o hartă normală. Efectiv, am făcut-o mai înainte hartă și să mă dea fix lângă un sat. Ciudat. De ce? De ce am așa FPS-uri puțin abar n-am? Poate că mi-am lăsat jocul pe 30 de FPS-uri, l-am blocat, adică eu nu cred că ar avea problemă. Hai, în fine. Vai de capul meu. Hai. Da să mi se reîncarce chunk-urile, ar trebui să se... Ai. Am dat asta. Cât de tine n-am acum nevoie. Bine. Te-a spat, torță gratis. Ei bine, pe tine ar trebui să te... Și ca un fierar. Ar fi potrivit. Că altfel, trebuie să-mi fac niște eu iteme și... Da, câte chestii de... Câți muncitori din aia sunt. Bun, putem lua de aici foarte multe chestii. Aici nimic. Și îmi place cum e structurat satul, așa cu... Cred că aici și rămân, nu știu. Vreau să explorez, dar... Na. Hai că iau hârtia 500 la ce ne ajută. Acolo nu cred că mai are rost să mă duc. Exact ce-am zis. Cum fuge pisica? Am crezut că... Mam, dar avem mult fân, deci e bun. Deci trebuie să-mi fac o chestie din aia, un fel de sapă sau cu ce se face mai repede. Cred că cu sapa. Episodul ăsta e primul de single player și cu setările astea și... Sper să fie setările bine din prima, că altfel rămâneți cu episodul așa cum e. Adică nu vreau să par rău, dar să fac încă o dată chestia asta
Da, nu știu, nu mi-ar plăcea. Dar cred că pot face după aceea când editez să dau sunetul la Minecraft mai tare sau mai încet. Văd eu cum fac aici, vine de partea mea. Bun, deci nimic. Dezamăgitor. Hai dată repede să fac așa, milene să fac chestia asta. Hai repede să sap. N-ar fi rău să găsesc și niște răn așa. Dar ar fi ok. Luminozitatea cred că o să fie slabă la videoclip, așa că o să iau o torță, să nu vă supărați, dar trebuie să fie bine și să se vadă ok. Adică până la urmă, eu pot lucra și fără torță, dar mai e bine, așa zic eu, pentru mine și pentru voi. Adică, na. Vai de capul meu, v-am zis, 20 de bucăți că e ok. Așa, hai să fac și o din asta, că nici n-am făcut sapa aia. Dar cred că nu poate să se ia repede făina, doamne. Fânul ăsta, să văd. Oh, ba da, cu asta. Ei bine, ne-am asigurat mâncarea cum ar veni pentru o perioadă de lungată, dar nu o să mănânc numai pâine, o să mănânc și altceva, pentru că, na. Deci cred că e peste un steak. Da, cred că și mai bine de ce iau de aici din sat. Ne-a dat acolo și pepenele, vin aici. Și că sate așa bine am plasat, nu știu, apă, ce mult îmi place reflexiile astea de la apă, bun. Și, nu știu. Dar ideea e că e foarte fain. Mai ales că, nu știu ce, mi se pare că se mișcă, nu știu, cumva mai ciudat villagerii. Adică, ca în trailerele alea de la Minecraft, mi se pare. Sau ca și la The Sami, dacă știți episodul ăla lung. Dar cred că știți că, da, The Sami e foarte bun. Că e Rafael până la urmă, bun. Și aici aveam. Bine, dacă tot am aici și sămânță, cred că iau și niște sămânță. Și că nu-i prea indicat să-mi umplu inventarul, dar decât să caut o sămânță pe atunci când ar fi să-mi fac și o grădină sau ceva, să mă pun temporar, o să fie nasol, așa că mi le iau acum. Sugarcane-ul ăsta trebuie să-l iau pentru că e bun când fac enchanturi, să fac hârtie. Dar sper să fie ok, adică seria asta vreau să fie o serie de minim 50 de episoade. Să mergem la dragonul ăla și să facem fermă și tot chestii, deci tot felul de chestii. Exact ce am zis, rămân fără mâncare. Și n-am omorât aer golemul ăsta. Da. Doamne. Pe bune. Hai, mori mai repede. Dar nu cred că dacă sărul la mor mai repede, deci. Hai, dată. Hai. Am murit. Zic că ne dă măcar 4 bucăți. Exact 4. Vai, deci pot să zic că ești norocos. Bun, trebuie să-mi fac puțină ordine, dar nu acum. Că acum mor de foame. Așa. 33 de... Așa, pâini cele din astea, e ok. De torți asta aici. Și n-am luat și chestiile alea. E că le iau repede. Oare dacă fac astea
la fel? Nu, mai încet. Exact ce am zis. Porcușorule, îmi pare rău că nu mi-ai făcut nimica, dar... Și că ar trebui să o porjesc, dar... Aici nu are pat, na. Hai, înoptăm la... stele. Da, Minecraft-ul mi în română, nu știu cum să fac să-mi fie în engleză. Da, asta ar fi ultima problema mea. Am dat pâine? Nu i-am terminat. Bun, hai să mergem încolo către soare. Câtă piatră aici. Mă, n-ar fi rău să iau niște piatră. Am crezut că e acolo. Deci acolo am crezut că e ceva în afară de cărbunele ăsta. Nu e nimic, că e bun și cărbunele pentru torție și pentru furnal. Apropo, ar trebui să-mi fac un furnal. Și... Deci o să fie... Deci, seria asta m-am gândit să facem ceva și construcții mari, uriașe. Gen, ca un fel de oraș, să mai bag niște moduri, să fie fain. Și, bine, unii zic că Minecraft-ul cu moduri deja nu mai e Minecraft, dar... Na, Minecraft-ul simplu deja e plictisitor, sincer vă spun. Deci sute de mii de videoclipuri cu Minecraft-ul simplu și... Așa, dacă mai pui și tu un mod, un alt, e mai diversificat, mai frumos, mai nu știu, e altceva, nu-i foarte utilizat sau ceva de genul. Adică utilizat e, dar, da. Pe lângă. Nu, pe bune. Mai bine pe sub tapă, e așa tare lumină. Ce copaci? E foarte interesant. Alt sat pe bune? Chiar dacă m-aș uita așa nu văd, dar sub tapă e mai... Vai, dar ce fain e și satul ăsta. Dacă e să mă pun aici lângă satul ăsta, am două saturi și e foarte OP atunci. Adică e foarte ok și... Mai, am buguit Minecraft, bun, interesant. Deci pot să zic că am un seed bun. Sau cum se numește chestia. Oh, da, apropo. Și vreau să fac și niște videoclipuri de Roblox. O să vedeți. Să fie interesant. Cu, nu știu, mă gândesc că... Ceva servere de roleplay românești sau ceva de genul. Încă mă gândesc să văd dacă se merită toată treaba asta, că dacă nu se merită, vedem. Așa, anul ăsta vreau să ajung la minim 200 de abonați. Anul ăsta, da. Deci, anul ăsta muncesc ca să fac 200 de abonați. Și dacă fac mai mult sau jumate lor, mă bucur și atâta. Adică, da. Trebuie să te mulțumești cu ce ai. În sfârșit că ajung la verde. Mamă, ce nu-mi place culoarea asta închisă, seacă, uscată. Și știu că e aproape de deșert sau ceva de genul. Oiță, ce face oiță? Porcușorul ăsta e închis. Îmi place că satul ăsta e și pe apă. Hai să iau tot de aici pentru că trebuie să supraviețuiești până la urmă. Mamă, pe ce am stat. În fine. Ioa, nu nimic, nimic. Asta îmi trebuiește. A meu, îmi pare rău. Mai au și cascadă ăștia, ce n-au pe aici?
Dar efectiv satul ăsta e foarte frumos. Și n-am ce comenta, îmi pare rău, dar satul ăsta e foarte frumos. Și aș dori acum să fie și un chestie din aia, un fierar, da, că tot uit numele lui. Casa asta pare mare, să vedem dacă am și loot bun în el. Wow. Nu pot să zic că și asta e bun. Și nu mai stric atâta materiale pentru... În casa aia de sus am fost... doare. O fac. Tu du-te acolo, așa. Dacă mănânc un pic de pâine. Nu, vedeți că n-a făcut. O carte... Mere? Oh, perfect. Deci pot să-mi fac liniștit... liniștit... Aceea... Nu știu cum se zice. Deja pot să fac și grădină. Oricum să urc acolo pe lasă. Cred că o să urc pe aici. Că altă metodă nu prea văd. Bine. Mai ușor așa. Și mai sigur. Dar pinotat parcă era mai interesant. Și, da. Deci că urc cu liftul. Pentru ce fani ăștia cu liftul. Doamne, cum stă inima lor. Îți dai seama să ai casa în viața reală așa, pe o margine de pădure din asta. Ce? Doamne, mi s-a părut. Cai, cum a fi culmea să găsesc pe așa, dar șansele sunt posibile aproape. Oh. Și un aer golem, asta îmi convine. Hai, oise, sunteți libere. Da, fel de fain satul. Mă tem, nu știu unde să fac aici. Așa, hai. Hai, supărilă. Hai, domnul. Ma, ți-o cam dus un pic de viață, așa-i. Hai, mori, pardon. Hai, închid ochii. Că vreau pachetul tău. Hai. Ar trebui să-mi fac o sabie sau... Perfect, 8. Deci tot 2 din asemenea. Bun, acum să nu fac o prostie și să mă sinucid pe aici. Cum urc acum? Uite, nu sunt primarul vostru și vă fac pe aici o ieșire. Perfect. Deci aici am fost. Să văd coordonate, să am pe videoclip coordonatele, le-am avut. Da, zici că ești în The Forest, efectiv, așa se vede. Porcușor, îmi pare rău, vin aici. Vin aici. Așa. Și unde e celălalt porcușor, că l-am văzut aici? Mori, odată, mori. Așa. Deci... Stați un pic să verific dacă funcționează filmarea. Da, funcționează și filmez de aproape 20 de minute. Deci în 20 minute nu am explorat și trebuie să mă grăbesc un pic, că nu vă pot face videoclip de o jumătate de oră, că nimeni nu o să se uite la o jumătate de oră, mai ales că și la început, dar aș putea să încerc. Să mă duc pe aici pe sus să văd. Da, deci modul ăsta cu frunzele e puțin mai nasol pentru că nu vezi bine așa.
Într-acolo nu mă duc, deci... Mamă, ce mamă. Mi-am rupt picioarele. Bine, o să fac, cred... Nu știu dacă o să mă joc și... Fără să filmez, dar... Nu știu, vedem. Câmpie, da... Ce? Bine. Am crezut că e chestii din aia. Stați un pic, că nu înțeleg de ce nu mi se încarcă. Bun, încărcați-vă. Îmi dați să mi se reîncarce, că nu-mi place, că uitați. Nu știu, ori shader-ul face un fel de barieră, dar numai nu se încarcă. Și nu-mi place. Da, nu-mi place că vine și noaptea. Deci, alt sat pe bune. Da, câte saturi sunt aici. Bine că avem pui. Important că avem pui. KFC, McDonald's sau ce ne mai vinde pui din asta. Că eu nu prea mănânc din astea. Mâncați sănătate, apropo. Sănătatea pe primul loc. Bun. Și se cam noptează și mi cam frică, că nu sunt cel mai bine dezvoltat, nu sunt cel mai puternic dezvoltat. Acum asta așa mai... în satul ăsta n-am fost perfect. Dar cred că îmi fac asta aici, prin zona asta, nu știu. Mai patrulez, auzi, doamne, coordonatele, dar nu înțeleg de ce am așa puțin FPS-uri. Efectiv, nu înțeleg. Pe bune. Jos din pat, că e patul meu acum. Bun, deci dacă am șah, mă duc după la satul ăla și mi-iau cal. Pentru că trebuie. Va fi fain să iau, că în sfârșit am și eu ceva haine. Și că nu sunt cele mai, dar... sunt bune de temporar. Așa. Bă, da, multe chestii din alea de făcut porțiuni. Aici, mamă. Hai să... Când să mă bat, că nu pot. De acolo nu o să mă bat. Pentru că nu-mi place bătaia cu el. Măcar avem mâncare. Bun. Hai să ne batem cu domnul, că... am nevoie de... Da, acum o să dau cu cărnăcopul ăsta. Și că ar trebui să-mi fac niște iteme de fier. Că dacă tot îi omor pe ăștia, am niște fier, dar trebuie să mă duc și pe minat. Trebuie să-mi caut o zonă unde să-mi fac casa. Și vai multe. Că zic că nu moare, că nu mai am cu ce să dau. Mori. Acum. Acum e momentul să-mi fac... vai, n-am lemn la mine. Oh. Dacă îi dau pumni, durează. Hai. Nu a durat așa tare. Dar acum am nevoie de lemn. O bogată de lemn. Aici. Sau... vai de capul meu. Așa, repede. De fapt, asta se lasă, bun. Bine că am avut lemn așa, pe bune. Doamne, lasă așa. Bun, acum... să-mi fac un din asta. E bun, așa sau așa, oare să-mi fac sabie sau...
Dacă mi-am făcut niște iteme de fier și că îmi puteam face armură, vedeți? Da, las că e bine. A, nu am aici, zic că mere să te călăresc, căluțule. Dacă mergi să te călăresc, îți dau 2 mere. Dar are care să te iau pe tine sau? Dacă îl iau pe ăsta, că pare zici că are ciurat. Hai căluțule. Hai da. Așa. Păi cu așa. Avem și căluți. Avem și căluți. E perfect. Vai, de n-am oase. Cam câini aici de n-am oase. Pe bune. Cad în toate gropile posibile și imposibile. Ai mă, pe bune, încă un sat, dar pe eu să înconjurat de saturi, măi. Na, bun, atunci am fac aici, pentru că sunt conjurat de saturi și mie îmi convine, am și cal, am și câine. Bine, o să am câine, că momentan nu-mi permit câinele. Să rămâne între noi, dar să ne înțelegem de pe acum. Hai, tata, sari. A, bun. Eu nu mai vin la casele astea mici și trebuie să mă... Aș putea intra cu calul, da. Jordan, vine aici, îi dau numele Jordan. Cal frumos, alb. Da. Mamă, ce am dat. Avem și... Păi da. Păi atunci... O fac casa fixă. Și am și zonă de zăpadă. E clar. E clar. Mă gândesc unde să-mi fac casa. Deci am deșert. Bine, nu deșert, savana. Sau ce ai acolo. Am zonă de munte. Am 2 saturi, una lângă mine. Deci una lângă alta. Dar cred că m-aș muta lângă un sat. Nu știu ce să zic. Că nici foarte aproape de un sat nu mi-ar conveni să stau. Pentru că după asta vină aia și o să mie cum ar veni patul și... Deci... Dacă mi-aș face casa acolo... Gen... Și dacă mi-aș face aici și fac un pic de terraforming, nu că sunt aici aproape. Hai să văd de ce am pădure. Acolo mai sus că văd ceva. Nu știu ce e acolo. Trebuie să ajungem acolo. Mamă, ce frunze sunt pe aici. Și cu calul vedeți că mă mișc și mai repede decât m-aș mișca pe jos. Așa că scurtez multe... Ce naiba? Wow! Ah! Interesant. Aș putea zice... Hai să nu mă arunc cu calul, că tot mor. Și n-am... Uite, am găsit și aer aici. Vai, deci dacă efectiv. Deci am și zona de... Brazia ăștia, am brazia, copaci albi. Mamă, ce mă doare ochii. Deci, pe lângă toate biomurile posibile. Bun. Nu, vino. Nu, ioi, gata. Deci, casa cred că mi-o fac... Pe bune. Nu știu dacă vedeți fix aici în dreapta calului. Este un bambus. Mă duc și îl colectez. Mamă, ce mamă.
Oh. Scuze, căluțule. Da, nu știu dacă nu cred că fuge de foarte mare distanță dacă îi fac grajdi. Nu, nu grajdi, da, pot să zic și grajdi. Chestia aia. Lead-ul ăla sau cum se numea. Așa. Bună ziua. Așa, așa. Am și... Dar cred că videoclipul următor nu mai fac cu frunzele astea, pentru că e greu să văd. Și acum unde e Micalo? Tocmai vorbeam să nu-l pierd. Și uite, acum l-am pierdut pe bune. Jordan! Acolo -i. Vai, Jordan, numai să fac cu inima vrei să fac. Deci cred că fac aici între astea două saturi. Aici la intrare de pădure sau mai aproape, nu știu, vedem. Adică o să vedem, dar cred că mamă, ce gaură mare aici. Da, cred că pe aici o să-mi fac asta. Pentru că păi ok, mi se pare. Dar așa să intru așa. De fapt, aș putea să fac mai aici, pe aici, pe lângă zona muntelui. Vai de capul meu, e plin pe aici. Ce efectiv nu văd. E bine, fac fix aici. Și apoi dacă e să ne mutăm sau ceva... Vedem ne cum facem. Dar până atunci trebuie să ne pregătim pentru seara asta. Oare am 3 torțe? Am nevoie de asta și unde e patul? Aici e patul. Mamă, deci că să... Prima dată, deci că mă joc Minecraft. O lopată. Și trebuie să-mi bag calul într-o groapă. Sună masacru, dar e pentru binele lui. Și al meu. Că după aia nu mai mă speriu. Așa ușor. Bun. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Și... Na. Sper să vă placă ce am făcut până acum. Adică, mare lucruri n-am făcut. Dar... Na. Nu uitați să spargeți butonașul de like și să dați subscribe. Și ne mai vedem și la alte episoade de genul. Eu eram Patrick și ne auzim data viitoare. Pa!